Pentru prima rețetă veți avea nevoie de pasta de tomate. Brânză și cârnații voștri sunt baza, dar puteți adăuga absolut orice produse pe care le iubiți. Eu personal așa am procedat. Am luat cârnații, am îndepărtat pelicula și am tăiat. La ardeiul gras tăiem codita și pulpa, o tăiem cuburi mari. Brânza o rășcăm. Când toate produsele sunt gata, luăm lipia, ungem cu pastă de tomate, punem toată umplutura. La final presărăm cu brânză și băgăm la microunde pentru 5 minute. Presărăm cu verdeață și obținem cea mai simplă pizza. Nu, aceasta nu este o pizza super italiană, pur și simplu este foarte gustoasă. Mai ales ținând cont de timpul pe care l-am petrecut pentru prepararea ei. Următorul fel de mâncare este un desert super delicios. Luăm 10 grame de unt, îl punem într-o farfurie și îl băgăm la microunde pe 1 minut, ca untul să se topească. Acum trebuie să sfărămăm biscuiții cu untul topit direct cu mâinile. Amestecăm bine și nivelăm totul cu o lingură. Deschidem brânză cremă tip Philadelphia și o punem într-un bol. Adăugăm zahăr și amestecăm cu furculiță. Apoi transferăm compoziția peste stratul de biscuit și punem la microunde pentru 4 minute. După care îl băgăm la congelator pe o oră. Acum luăm frișca. Cu frișca bătută facem un strat deasupra cheesecake-ului nostru. Și îl decorăm cu căpșuni. Desigur, puteți folosi și alte fructe. Rezultatul cel mai delicios cheesecake. Gata, am murdărit doar 2 boluri și am obținut un desert pur și simplu divin. La preparare veți fi surprinși cât de gustos iasă. Următoarea rețetă, după părerea mea, este cea mai tare dintre toate și o fac des. Pentru ea deschidem baconul și luăm un cartof mare. Îl punem pe farfurie și la microunde. La noi a stat 13 minute. Între timp, rășcăm brânza și tăiem verdeață, adică ceapă verde. Baconul gata este super crocant. Sfărămăm cartoful în bucățele mici, tăiem cartoful pe jumătate, dar nu până la capăt. În interior este un cartof moale pe care îl zdrobim cu o furculiță. Peste cartoful fierbinte punem brânza tare, apoi smântână, baconul tăiat și ceapă verde. Credeți-mă, chestia asta este atât de gustoasă și simplă încât o poți găti chiar și fiecare zi. Doar la microunde. Aruncați imediat 2 cartofi de mărimea asta. 2 astfel de porții sunt mai mult decât suficiente pentru un prânz consistent. Și din nou desert. Aici principalul este să respectați proporțiile. 4 linguri de făină, 2 linguri de cacao, 1 ou, 4 linguri de zahăr, 3 linguri de lapte și la fel de ulei. Tot ce trebuie să faceți este să amestecați totul și să turnați într-un vas frumos. Puțin ridicați vasul de pe masă ca să se niveleze și la microunde pe 5 minute.
Am dublat cantitatea de aluat și am obținut un asemenea cake de ciocolată. Îl turnăm și cu frișcă, îl decorăm cu nuci prăjite. Acest cake este foarte gustos și nu este deloc inferior celor care se prepară în cuptor. Ai mai rămas doar să facem un ceai și să ne bucurăm. Dacă v-a plăcut rețetele din video de astăzi, puneți like și abonați-vă.